faci mare și frumoasă și sănătoasă. Să mai facă un Vita, să te faci mare și frumoasă. O rup. Rupe-o. Ține-o, acum ține-ți așa să rupem așa la fetița. Acum peste 2 ani mai tăiați un mos. Așa, ia-tu o bucățică. Mami, nu asta mare, mami, îți rupe mami. Uite, îți rupe mami de aici. Da, și în sectorul 6 aici. Dăm, peste tot. Peste tot. Toate sectoarele, da. Rupe-te. Da, iubitul, îți dau și ție. Ai un cuiet? Cuier n-am. Nu are treabă cu... Ține, mânuța. Dacă vrea să plui la fluire. El te-a împărțit. Ia și tu, Stefania, lumea ai nu i-ai dat. Mami, L-ai ratat pe mine. Așa mică? Nașule, m-am Bogdanel, ia la mama ei. Bogdanel, ia. Mami, Păstrați floricelele, auzi. mami, ăsta e din hârtie. E din hârtie. Bilele că din lume? Așa. Se mănâncă, se mănâncă. Cine nu are? Mama e, ia mama e. Tu nu, dar el nu e. Da, uite floricica mea e aici. Tu nu? Cu zvaroschile astea ce fac? Podează-i tava. Se mănâncă. Se mănâncă zvaroschile? Bogdane, nu vrei și tu, mă? Hai, iubita. Hai, ia uite la mai. Ia Asta din hârtie. Ia, iubita. Ia, ce e hârtie? Nu știu. Da, e bună. Hai, bună. cheile de la mașină. Bravo. Bravo. Hai, da, altceva. Ce mai ia fata? Ce bine alegi. Argintul. Beregheta ale. Vrea să mărite fata așa. Așa, ce mai ia fetița? Nu, Nu mă ferica, iubita. Hai, mami. Nu că te încep, te încep. Să vede croitorea? Te încep. Nu-i ca